Salutare! Haideți să vă arăt cum se face un test al computerului de bord la Renault Megane an 2005. Se introduce cartela și se va apăsa butonul Start Stop plus butonul meniului pentru computerul de bord simultan, preț de 5 secunde. Haideți să vedem. Acesta deja a intrat în modul de test. Acele se calibrează automat și se indică toate beculețele din bord. Următoarea apăsare de buton ne va arăta, ne va indica versiunea de soft a computerului de bord, care la mine este 9,05. Următoarea apăsare de buton indică cantitatea de benzină din rezervor. Încă o apăsare și ne va indica debitul litri pe oră, debitul care trece prin injectoare în acest moment. Haideți să pornim mașina să vedem ce se întâmplă. Debitul este 1.4, 1.2. Acesta o să fluctueze în permanență. Cu cât motorul este mai cald, cu atât debitul la relanti va fi mai mic. Accelerând mașina, bineînțeles că debitul va fi din ce în ce mai mare. Am oprit motorul. Următoarea apăsare de buton ne va indica dacă testul este în regulă. Aici veți putea observa cei care au probleme pe partea electrică, dar și dacă nivelul uleiului este corespunzător. Pentru încheierea acestui test se va acționa butonul din bord. Se ține apăsat 2 secunde. Cam acesta este testul pentru computerul de bord la un Megane anul de fabricație 2005. Salutare!